Altercații și îmbrânceli în centrul capitalei chiar de ziua independenței. Un grup de activiști ai Partidului Demnitate și Adevăr al mafioților Țopa, împreună cu mai mulți reprezentanți ai Partidului Pro-Rus, care aparține lui Renato Usatăi, au încercat să intre în perimetrul pieței Marii Adunări Naționale și să protesteze. Pentru a opri persoanele agresive, poliția a fost nevoită să folosească gaze lacrimogene. Activiștii Partidului Da, în spatele cărora stau mafioții Țopa și reprezentanții ai Partidului lui Renato Usatăi, au profanat Armata Națională. Aceștia au fluierat și au strigat cu injurii în timp ce militarii moldoveni defilau în piața Marii Adunări Naționale. Printre protestatari a fost observat și membrul activ al Partidului Demnitate și Adevăr, Sergiu Cibotaru, care figurează în 2 dosare penale. Potrivit poliției, 17 oameni au avut de suferit din cauza lui Sergiu Cibotaru, suma prejudiciului cauzat fiind de 400.000 de lei. După ce mulțimea nu mai putea fi controlată, poliția a fost nevoită să folosească gaze lacrimogene. Protestatarii au fost agresivi, însă poliția, ca întotdeauna, a asigurat ordine publică. Avem grupa de documentare care efectuează cercetarea la fața locului pentru a acumula probele necesare. Vom audia martori. Cei care au venit în centrul capitalei să sărbătorească ziua independenței s-au arătat deranjați de acțiunile protestatarilor. Oamenii au luat o zi liberă cu copiii, să privim tot ce s-a organizat pentru copiii noștri, pentru viitorul, și acum să primești toate prostiile astea care sunt. Îmi pare rău, sincer. Ar fi fost dorit ca lumea să înțeleagă că în așa momente și cu așa o sărbătoare festivă nu trebuie să facă diferite miticuri și provocări. La așa o sărbătoare ei trebuie să obțină și să dea voie la popor să sărbătorească. Veniți din sate, din orașe, veniți aici mai mulți, chiar și de la terasă sunt veniți. Și organizatorii evenimentelor din piața Marii Adunări Naționale s-au arătat indignați de comportamentul protestatarilor. S-au comportat foarte urât cu artiștii, a fost hărțuit Viorica Chircă, actrița care a lucrat în piață, Maria Eliud și surorile Soianu și Grebincea. Foarte urât s-a întâmplat tot, întocmai când erau copii și lucrau copii micuți în piață, au dat busna peste copii, că nu reușeam să strângem copiii. Erau colective din toată țara și erau oameni vârstnici, erau foarte mulți copii și practic au mers peste copii. Am omis copiii din paradă, fiindcă era riscant, nu știam cum o să deruleze lucrurile de fapt mai departe. Dar în fond a mers, a continuat totul, deci sărbătoarea continuă până la urmă. Conducerea țării a calificat aceste acțiuni drept electorale. Toți au dreptul la protest și opoziția, dar nu înțeleg cum poți să protestezi atunci când se intonează imnul de stat, când se dau onoruri și sunt simboluri atât de importante a unei statalități, când stai la Ștefan cel Mare pentru cel care a luptat atât de mult pentru ca această țară să existe, și pe de altă parte să blameze în felul ăsta tot ce este mai sfânt. Ziua Independenței azi nu este despre ură și dezbinare, azi nu este despre interese mici și eu cred că este un păcat din punctul meu de vedere să încerci pe valori foarte importante pentru un stat să-ți faci campanie electorală. Unii analiști consideră că protestele au fost organizate cu implicarea forțelor din exterior. Cred că e o nesimțire și o lipsă de respect față de înaintașii mișcării de eliberare națională, față de istoria națională. Azi a fost devoalat planul Rusiei de a destabiliza aici situația politică, de a rupe echilibrul social. Numărul participanților la proteste urmează să fie stabilit. Presa scrie însă că au fost doar câteva zeci de manifestanți.